Acest steag albastru este ridicat deoarece acest lucru anunță prezența regelui la palat. Noi am auzit că el a ajuns aseară și cine știe, poate ne întâlnim cu el. Pe stradă vezi vânzători ambulanți care vând fructe și legume, multe tuk-tucuri care sunt și ieftine de altfel și spălătorii care își usucă hainele direct în stradă. Bună dimineața din Phnom Penh, capitala Cambodgiei. Am ajuns aici de câteva zile și am fost impresionați. Aeroportul este nou și are o arhitectură incredibilă, iar oamenii sunt calzi și prietenoși, iar tot procesul de intrare în țară a fost foarte rapid și fără probleme. Pentru intrarea în țară, noi am aplicat pentru o viză online, iar răspunsul vine în aproximativ 3 zile, dar există și opțiunea de a lua viza direct la sosire. Noi am aplicat prin site-ul Ministerului Afacerilor Externe, iar taxa a fost de 56 de euro pentru amândoi. Înainte să începem primul vlog din Cambodgia, din cel mai simbolic loc din Phnom Penh, Palatul Regal, mă gândeam acum că niciodată nu v-am întrebat ce faceți, cum sunteți, unde sunteți, așa că vă rog să ne scrieți în comentarii și să vă cunoaștem și noi pe voi. Cambodgia este o țară din Asia de Sud-Est, cunoscută pentru templele Angkor, pentru cultura budistă și pentru istoria recentă care a marcat foarte puternic această regiune. Capitala este Phnom Penh, orașul în care suntem acum, un loc unde contrastele sunt peste tot, clădiri moderne lângă piețe tradiționale, tuk-tucuri peste tot și o energie care te lovește de la prima plimbare. Moneda oficială este rialul cambogian, dar în realitate aproape toate plățile se fac în dolari americani. Și ceva ce nu știam înainte să venim, oamenii sunt incredibil de calzi și răbdători, chiar dacă traficul poate părea haotic. Religia principală este budismul Theravada, iar templele și micile altare de pe stradă fac parte din viața de zi cu zi. Este o țară accesibilă ca prețuri, dar cu multe diferențe între zone, iar în Phnom Penh simți cel mai bine amestecul dintre trecut și prezent. Acum că aveți imaginea de ansamblu, hai să vă arătăm cum arată o zi aici în capitala Cambodgiei. Am cumpărat și biletele, un bilet costă $10 de persoană, puțin, cam mult, și atenție că puteți plăti doar cash. Există și un dress code, pantalonii să fie peste genunchi și să ai umerii acoperiți, dar dacă nu veniți pregătiți, găsiți la intrare de cumpărat niște eșarfe ca să vă acoperiți și costă în jur de $3-4. Palatul Regal este una din cele mai cunoscute atracții din Phnom Penh. A fost construit în anul 1860 și este reședința oficială a regelui Cambodgiei. Dacă veniți aici, să vă uitați dacă acest steag albastru este ridicat, deoarece acest lucru anunță prezența regelui la palat. Noi am auzit că el a ajuns aseară și cine știe, poate ne întâlnim cu el.
poate că nu vă așteptați să găsiți o astfel de clădire într-un palat regal din Cambodgia, este pavilionul Napoleon al III-lea, o clădire construită în stil european, dăruită regelui de către Napoleon al III-lea. Practic, este un colț de Paris pus în mijlocul Phnom Penhului. Aceasta este una din cele mai lungi picturi murale din lume, cu o lungime de aproximativ 600 de metri și dacă te uiți atent, poți vedea zonele unde a fost restaurată, deoarece o mare parte din pictură a fost afectată de trecerea timpului. Suntem la Silver Pagoda, o parte din Palatul Regal. Ne-am descălțat și am explorat puțin interiorul, care nu se poate filma, dar totuși am vrut să vă zic ceva despre acest loc, deoarece mi se pare interesant. Podeaua este acoperită cu peste 5.000 de plăci de argint, iar aici se țin cele mai importante statui budiste, printre care una de cristal și una din aur masiv. După vizita de la palat, ne îndreptăm spre Wat Phnom și am decis să luăm un tuk-tuk, deoarece este destul de departe, undeva la 30 de minute de mers pe jos. Și tuk-tuk a fost $1. O afacere bună. Wat Phnom este considerat cel mai vechi templu al orașului, iar legenda spune că în 1372 Lady Pen ar fi găsit niște statui ale lui Buddha și ar fi creat un deal artificial unde le-ar fi ascuns. Iar de aici provine și denumirea orașului de Phnom Penh. Și intrarea este $1 de persoană. Se simte puternic mirosul de bețișoare peste tot aici în zonă, deoarece oamenii le folosesc pentru ofrande și rugăciuni. Schimbăm liniștea templului cu agitația orașului, iar următoarea oprire este piața centrală. Laur mi-a luat un boboc de nufăr care arată foarte frumos. Se găsesc peste tot în jurul templelor, deoarece oamenii le oferă ca și ofrande împreună cu fructe.
Am ajuns în piața centrală și am intrat direct în zona de mâncare, unde se găsesc de toate: pește, carne, produse proaspete, legume și tot felul de lucruri pe care probabil nu le-aș mânca niciodată. Am văzut multe piețe, dar mi se pare interesant că aici se găsește și o zonă de beauty, cu saloane cosmetice și tot ce vrei. Și e puțin neașteptat pentru o piață tradițională. Piața centrală a fost construită în perioada franceză, iar la deschidere a fost considerată una dintre cele mai mari piețe din Asia, deoarece aici se găsește aproape orice: bijuterii, haine, electronice, mâncare, iar prețul este în dolari, doar restul se dă în riel. O să punem câteva cadre cu cablurile de electricitate și dacă ne urmărește vreun electrician să ne spună dacă este ok și cât ar lua pe un astfel de job. Pe stradă vezi vânzători ambulanți care vând fructe și legume, multe tuk-tucuri care sunt și ieftine de altfel și spălătorii care își usucă hainele direct în stradă. Ne-am oprit să mâncăm și o să încercăm mâncarea lor tradițională. Eu mi-am dat comandă de luclac, care conține orez, un ou prăjit, pui și legume. Bun. Iar eu mi-am luat o porție de noodles cu pui și legume. Pe 2 porții de mâncare, un suc și o apă am plătit $8,50. Am vrut să mai adaug că prețurile în restaurante sunt destul de ok, dar cele din supermarketuri mi se par la fel ca cele din Europa. Ieri am avut parte de una dintre cele mai autentice experiențe de aici din Cambodgia, un meci de Kun Khmer. Și a fost wow! Energia din sală, oamenii, absolut tot. Și o să vă arătăm și vouă în niște clipuri chiar acum. Mergem să vedem un meci de Kun Khmer, un sport tradițional foarte important aici în Cambodgia, și am auzit că atmosfera ar fi destul de intensă și autentică. Și suntem curioși cum arată un astfel de meci. Noi am luat biletele de pe Booking.com și am plătit €29 pentru amândoi și avem inclus transportul și câteva băuturi.
Khmer pune accent pe disciplină și ritual, așa că înainte de fiecare meci există un moment de respect, unde sportivii fac un ritual tradițional numit Kun Kru și reprezintă un omagiu adus antrenorilor. Kung Khmer folosește 4 tipuri de lovituri: pumni, picioare, coate și genunchi, dar este faimos mai ales pentru loviturile puternice de picior și pentru tehnicile de cot. În multe meciuri se câștigă prin lovituri de cot. Meciurile au 5 runde a câte 3 minute. Majoritatea luptătorilor vin din zone rurale și se antrenează extrem de intens, chiar și 6-8 ore pe zi. Pentru mulți, acest sport este o sursă importantă de venit pentru a-și susține familiile. Pe scurt, Kung Khmer nu este doar un sport, este o parte importantă din cultura Cambodgiei, un amestec de tradiție, disciplină și rezistență. Iar acum mergem la o plimbare cu barca pe Mekong. Experiența am luat-o de pe Booking.com și am plătit $18 pentru amândoi și avem inclus transportul până la locație și, bineînțeles, plimbarea cu barca. Râurile acestea sunt esențiale pentru viața din Cambodgia, iar de-a lungul malurilor poți vedea comunități întregi care trăiesc în case plutitoare sau în sate mici și tradiționale, iar oamenii depind de pescuit, transport și comerțul pe apă. După o zi de explorat orașul, experiența aceasta este fix ce trebuie. E liniștitoare, plăcută și oferă o imagine de ansamblu asupra orașului.
În partea stângă este partea modernă a orașului, cu clădiri noi și înalte. Iar dacă te uiți în partea dreaptă, poți vedea satele tradiționale, mai puțin estetice, dar cu siguranță mult mai autentice. Încheiem vlogul de astăzi aici, ne bucurăm că ați fost din nou alături de noi și ne vedem în vlogul următor.